Viscolul care s-a abătut asupra județului Botoșani începând de aseară a făcut prăpăd. Mai multe drumuri județene și naționale din Botoșani erau închise dimineață pe fondul viscolului care a afectat partea de nord a județului. Zeci de utilaje de dezăpăzire au acționat pe toate aceste drumuri în permanență. De asemenea, în zonele respective au fost prezenți și polițiștii care au dirijat traficul. De exemplu, drumul județean care face legătura între localitățile Dumeni și Havârna a fost blocat vineri dimineață din cauza ninsorilor și a viscolului puternic. Drumul a fost afectat pe o lungime de aproximativ 11 km. Blocat parțial a fost și Avrameni-Mitoc. De asemenea, pe DN-29, între orașul Săven și localitatea Mihai Viteazu, s-a circulat în condiții grele de iarnă. Autoritățile au impus interdicții de circulație a camioanelor. Și pe DN-29, Botoșani-Ștefănești, s-a circulat în condiții de iarnă. Având în vedere că codul galben de viscol a intrat în vigoare de, dacă nu mă înșel, de la ora 6, am avut mai multe drumuri naționale și județene blocate, s-a intervenit în cursul nopții, se intervine și la ora actuală, vorbeam de situația operativă de la ora 8. Acum când vorbim, utilajele și Direcției Județene Drumuri și poduri sunt în teren și cele de la drumuri naționale se intervine. Sperăm ca până la ora 12 toate drumurile să fie repuse circulației publice. Oamenii legii recomandă șoferilor să se informeze de starea tronsoanelor din județ înainte de a pleca la drum. De asemenea, conducătorii auto trebuie să respecte indicațiile polițiștilor aflați pe șosele. Având în vedere condițiile meteorologice, recomandăm conducătorilor auto să adopte o conduită preventivă la volan, să aibă autovehiculele echipate corespunzător sezonului de iarnă, să păstreze o distanță care să le permită oprirea în siguranță față de autoturismul din fața lor și să nu bruscheze manevrele autovehiculului. Și în zonele Durnești, Mihălășeni, Manoleasa, Ripiceni, Santa Mare și Românești s-a circulat cu dificultate. Probleme au fost și pe drumurile Havârna, Mileanca, Codreni, Putureni, Ghireni, Darabani, Mileanca.